Bună ziua! Mă numesc Dorin Capitanu, sunt reprezentantul companiei Thermax România. Am plăcerea astăzi să vă prezint gama noastră de produse, care este compusă din centrale cu peleți, centrale cu lemn sau centrale mixte lemn-peleți. Aceste centrale vin în ajutorul dumneavoastră prin încălzirea casei. Noi vă dăm căldură. Astăzi vă vom prezenta noul nostru echipament de încălzire, centrala cu peleți Thermax Eco. De ce Eco? În primul rând că funcționează cu peleți. Are un randament mult mai ridicat, un randament de 95%, ceea ce este foarte bun pentru un echipament cu peleți. Are un design plăcut, o nouă ușă, da, tip șemineu, unde se vede flacăra. Deci, pur și simplu, este mult îmbunătățit față de variantele mai vechi. Să explicăm în câteva cuvinte din ce este compusă această centrală. În primul rând, corpul centralei. Ca orice centrală, în interior este o manta din apă, da? Care acea manta, prin anumite schimbătoare de căldură, fumuri, cum le spunem noi, este încălzită apa, deci agentul termic. Aici este dintr-un focar, da? Format dintr-un creuzet din fontă, super rezistent. Știți prea bine că fonta ține căldură și generează un randament mult mai ridicat a arderei. Avem o priză de aer. Această priză de aer tot timpul va menține curată sticla, nu se afumă, și o să avem o imagine plăcută a flacărei. După aia avem zona de întreținere, care este zona de colectare cenușarul, a ceea ce ardem. Ia uitați, avem această tijă care o țin eu de la început așa în mână, care ne ajută să întreținem centrala, să o curățăm tot timpul după o descărcare a buncărului de peleți. Se face prin apăsare, da? De 2-3 ori la 2 zile, este extraordinar. Centrala va fi în parametri optimi. Mai avem un panou de comandă care este aici în zona asta. Acest panou de comandă pornește, gestionează toate funcțiile centralei. După aia avem această trapă de încărcare. Pe una aici punem peleții. Descărcăm până la 3 saci de peleți, adică 45 de kg. Acum o să vă prezint în spatele centralei din ce este oarecum compusă. Acesta este manualul tehnic al centralei. Avem o casetă specială. Aici avem un timbru al centralei cu toate caracteristicile tehnice, până și greutatea. Avem o schiță de montaj a coșului de fum, da? Și a elementelor care trebuie să le conțină coșul de fum. Aici este placa electronică, ușor de accesat, deci nu trebuie să mai demontăm centrala toată. Aici avem un buton on-off de pornit, avem un cablu, da? Cu un ștecher, cablu cu ștecher care îl conectăm aici și o chestie foarte inteligentă, avem acest conector de termostat, da? Nu trebuie să mai desfacem centrala, să conectăm termostatul, doar prin acest contactor, pur și simplu ne legăm termostatul. Avem turul, avem returul, avem alimentare apă rece, toate sunt indicate cu simboluri, culori, da? Albastru și roșu. Avem evacuarea de gaze arse. Aici avem o priză de aer, orice ardere are nevoie de aer, da? Proaspăt. Bineînțeles, această priză este recomandat să nu o scoatem afară, să fie un aer preîncălzit din cameră. Avem o siguranță de supratemperatură. În caz de supratemperatură în centrala agentului termic, această siguranță fuzibilă pur și simplu se declanșează și întrerupe toată alimentarea cu energie electrică. Deci este o centrală sigură din toate punctele de vedere.
Echipamentul vine din fabrică cu următoarele accesorii. Deschidem această ușă, aici o să găsiți, da, o pungă cu tot ce trebuie. Manual, da? Manualul de exploatare și întreținere a termoșemineului. Este în limba română. Manualul de service, tot la fel, este în limba română. Procese verbale de punere în funcțiune de firmele de service autorizate de noi în România. Le găsiți, bineînțeles, la finalul manualului, trecute pe toate, într-un tabel. Thermax, termoșemineu 15, 20, 25, da? Asta reprezintă puterea, gama de putere pe care o acoperă acest model, Thermax Eco. Instrucțiuni de utilizare și întreținere, bineînțeles și instalarea. Aveți un cuprins, avem un manual destul de complet, da? Toate detaliile sunt trecute, inclusiv montarea coșului de fum și bineînțeles că ajungem la partea de automatizare, panoul de control al centralei, unde este descris foarte în detaliu, cu fiecare eroare. Vă rugăm, când cumpărați un echipament Thermax și după ce a fost livrat la dumneavoastră acasă, să citiți aceste manuale. Este foarte important. Vă ajută foarte mult în exploatarea centralei și înțelegerea cum funcționează. Vă mulțumesc!